Salutare, nume, sunt Hipo și bine v-am găsit la Hipo TV. Suntem în episodul 2, după cum vedeți am finisat pe aici, am mai cules niște copaci. Și acum să începem să facem casa, zic eu. Am tăiat o grămadă de copaci din partea aia, mai după ăla. Și acum o să trebuiască să ne punem astea aici. Și să începem să facem casa. Păi, voi începe... da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O să fac 13 pe 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Acum să vedem până așa, o să vină până aici, aici să trebuie să mai măresc, nu-i problemă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aici facem așa. Da. Ok. Așa. Să vedeți ce vreau să fac aici. Dar trebuie spațiu. Dar bine că eu n-am topor. Stai că dacă mai aveam cobblestone, că am cules și cobblestone. Eram sigur că am nevoie, da. Și bețe nu am. Bam. O să-mi fac... ce vreau să fac? Topor. 2 topoare. Mai bine. Mai am nevoie de încă 4 bețe. Să fac și o sabie. Adică 2. Să avem. Ok. Trebuie să le punem astea aici ca să vedem ce pune. Să avem așa. Așa. Sigur să avem nevoie. Ok, și acum să mai iluminăm pe aici. Pentru că, cum am spus, nu doresc să am vizitator, vreau să construiesc casa în liniște și, da. Ok. Unde era? Deci, aici. Da, aici. O să fac altfel. Așa. Așa. Da, fac e mai bine așa. Deci, 1, 2, 3. Scuzați-mă. 4, 5, 6, nu, 5. O să fac 5 în sus. Păi da, e bine până aici. Au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aici o să pun 10. Nu, ha. 1, 2, 3, 4. 4. Și ales 11, pentru că mai e una acolo. În fine. 1, 2,
3, 4, 5. Iar am făcut până plus, pentru că mai e unul de desubt. Nu știu de ce, dar tot mă încurc. Au! Și s-ar putea să rămân fără viață și vine un zombie. Trebuie să mănânc. Scot sabia. Mănânc. Hai la luptă. Bă, le omor. 1, 2, 3, 4. Da, deci neapărat nu trebuie să mă mai arunc pentru că o să mor. Și iar am făcut prea mult aici. Trebuie să... oricum o să sparg aia. 1, 2, 3, 4, 5. Nu zice ce sparg. Da, deci dacă nu mai arunc o dată, sunt mort. Așa că o să cobor frumos pe aici. Și aștept să mi se facă viața. Ok. Până aici e bine tot. Ai, bă! Nația ta. Mai repede. Haide, bă. Nația ta de păianjă. Da, deci eram sigur că o să mor. Dar... nu. 4. Ieși. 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 Așa. Unde-i toporul? Astea sunt prea mult, știi? Așa. Sper să nu vă plictisesc, dar am o idee de casă și... oricum, aoleu, va ieși mișto. La minat o să mă duc mai încolo. Oi, 1, 2, 3. Ok. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Și... parcă pe aici, mă. Hmm. 1, 2, 3. Păi, da, cam așa vreau să fac. Aici oricum va veni altfel. O să fie mai mișto, pe jos nu o să fie dirt. 1, 2, 1, 2, așa. Nașpa că este făcută din lemn negru și nu din cel alb. Și nu mai trece odată noaptea asta. În fine. Nu știu, chiar o să mă interesez să văd dacă pot să construiesc ceva aici în Minecraft, care să-l vedeți și cred că sigur o să vă placă. Nu știu sigur cum se cheamă. Se auzi o oaie.
Ce leagă la micu? Las că te bat mai încolo, bă. Hai că te bat acum, că nu mai am. Mai. Uite, mă, măcar mi-a dat. Un HP la loc. Zic că mai avem lemn în chest. Zi. Ai, bă. Și am să mă duc să iau din nou. Băi, de ce am făcut asta aici? Ai. Da, deci m-am încurcat. O să pun o pauză și revin imediat. Și am revenit. Aici trebuia să vină așa. Lol, m-am făcut cu 57 de bucăți, aproape un stack de lemn, ops, prea mult. Așa. Așa. De aici o să pun. Da, aici trebuie, nu știu de ce am spart. Bam. Ok, bam. Așa. Așa. Ei, măcar este bine că s-a făcut și zi și acolo trebuie să măresc cu una. Dacă o să fac una, o să fie de două. Da, deci mai trebuie să mai pun și una în înălțime. Aici o să fac diferit. Ok, hai să mai luăm copaci. Nu mai știu ce să zic. Doar dacă vreți voi să mă joc niște jocuri, să scrieți, să mă contactați sau așa și îmi spuneți cele mai tari jocuri de acțiune, de ăsta, era zic de realism, și de realism, de orice, acțiune, dramă, horror, tot o să filmez, numai să-mi dați niște idei. Dar până atunci voi filma jocurile care le-am zis eu în videoclipul anterior. Și sper să vă placă alea. O să filmez, pentru cei ce vor să știe, o să filmez și Minecraft Survival Games. Și... dar nu acum. După ce termin seria asta sau pe la jumătatea seriei acestuia, o să încep să filmez. Ok, aici nu să pun nimic. Opa. Și opa. Păi... așa. Da, cum vă spuneam, trebuie să ridic una în înălțime. Aoleu, ce-a și așa. Nu, mamă. Așa. Așa. Perfect până acum. Sunt pe 1.7.2 dacă mă întrebați. Textul pe aici o să-l pun imediat. Și aș vrea să vă spun că o să fac și tutoriale cu programe și toate cele.
Și de ce se duce asta? Ok, nu o să fac adică numai gaming și noi gaming. Să fac și lucruri mai interesante. Bine, după placul vostru, pentru că trebuie să fac ce ziceți voi, dar trebuie să fac și ce-mi place mie. Deci voi face mai multe videoclipuri cu mai multe feluri, nu numai cu un fel, de exemplu, nu numai cu gaming, o să fac și documentare și orice pot face. Cum am zis, adresa mea de Skype o să vă dau mai încolo, la fel și cea de Facebook. Da, păi dacă vă place un joc și dacă vreți să mă susțineți, puteți da un subscribe, like, un share, ca să vadă și prietenii voștri. Să-și dea și ei cu părerea și eu nu mai am mâncare. Păi da, nu știu ce am făcut eu cu atâta mâncare, aveam o grămadă. Oricum. O să mă duc și la vânat. Și mă gândeam, dacă tot fac, acum am început cu Minecraft-ul, să fac un fel de mod survival in the jungle, știi? Sau supraviețuire în 2 sau orice este posibil. Și găina aia va fi mâncarea mea. Dar tu nu fugi de mine. Așa. Da, acum o să spargă. Lol. Am sparge pe așa. Și unde-i porcul ăla? Ia. Nu l-a wow. Ok. O să... Așa. Vreau să filmez cât de curând ceva mai așa acțiune, să vă țină suspans și... Na. Păi așa, dacă o să filmez numai Minecraft o să fie prea-plictisitor, sau dacă o să filmez numai acțiune, să fie prea, nu știu. Sunt fiecare om are plăcerea lui. Scuzați-mă că mă bâlbâi, dar de m-am trezit, este dimineață, ora 8. Și m-am pus să filmez. Ok, cred că o să ne ajungă un stack de lemne prelucrate. Dacă ajungem să luăm un stack, pentru că am depășit deja limita care vreau să filmez. Păi... da, cred că o să ne ajungă atâtea. Nimic interesant astăzi. N-am avut nici ce prea vorbi cu voi. După mine v-am cam plictisit. Îmi cer scuze. Cer scuze rău de tot. N-am vrut să vă plictisesc sau... Da, acum am făcut acest videoclip doar ca să vorbesc cu voi așa sau să vă arăt că fac casa, să nu ziceți după cum mi-a luat creativ, uite ăsta și-a luat creativ și a făcut casa și acum ne arată nouă, vai ce mișto e. Da. Păi oricum. Dacă v-a plăcut, să dați un like, un subscribe, ca să mă urmăriți, un share să vadă și prietenii voștri cam ce fac eu aici și de părerea. Și nu uita că vreau să facem un grup mare de prieteni care să filmăm. Și încolo, dacă o să am succes și oameni care o să se uite la mine, o să încep să fac și cu subscriberii. O să
participa cu playerii care mă urmăresc, videoclipuri, Far Cry 3 Co-op, Minecraft, un LAN. După cum v-am zis, trebuie să intru în fel de brasa, hai de nume, că nu se cheamă așa. O să filmez și acolo. Da. Păi cam asta a fost și pentru azi. Eu am fost Hipo. Mulțumesc că ați urmărit Hipo TV. Și ne vedem în episodul următor din Minecraft. Așa că vă zic doar